Frumos, Sâmărtean trece elegant, continuă Sâmărtean, e o situație foarte bună. Sâmărtean în centru se duce Antal, îi face loc lui Sâmărtean. Sâmărtean continuă driblingurile, Sâmărtean centrează, corner, minutul 5. Pasa este pentru Caue, bună pasa lui Caue pentru Nicușor Stanciu, mai departe Nicolae așteaptă Sâmărtean, pasa este pentru Nicușor Stanciu, Stanciu! Volcan! Frumos, frumos a mers această fază, a avut posibilitatea Nicolae în pase către Sâmărtean, s-au închis acolo turcii culoarul, aici se vede foarte bine, Nicolae îl găsește pe Stanciu, n-a fost cel mai bun șut al lui Stanciu, însă parcă un pic mai bun decât înainte. Probabil că va fi o schemă a moldovenilor. Centrarea foarte bună a lui Sâmărtean, reluare și peste poartă. Ce ocazie are chiar Haralambus, da? El a lovit mingea, era însă aproape imposibil să o trimită pe poartă din acea poziție de undeva de la 16 metri, 15 metri din întoarcere. Era ieșit Volcan. E presat de Cristian Baroni, Caue trece într-o cascadă de driblinguri. Antal așteaptă Nicolae, primește în doi, acum Nicolae pe poziție de șut. Nicolae scoate Volcan. Din nou periculoși vasluierii la poarta lui Fenerbahce. Bun pressingul lui Antal, talpă a lui Kait. Va fi aruncare de la margine sau... doar aruncare de la margine până la urmă. Să vedem faza. Ce bine au construit elevii lui Șomudică. Minutul este 44. Sâmărtean. E o fază importantă a meciului. Sâmărtean puțin pe lângă poartă, va fi corner. Excelentă execuția lui Lucian Sâmărtean. Au înghețat tribunele la această lovitură liberă executată de Sâmărtean. Se ducea mingea pe lângă poartă, însă obține lovitură de la colțul terenului pentru că este atinsă mingea de Volcan Demirel, golkeeperul lui Fenerbahce și al Turciei, adversara României de la campionatul mondial din 2014. Iese mult Dirk Kuyt și la un pas de deposedare a fost acolo Smurlea. Metopal ajutează bine, foarte bine prinde și Dani Coman. Metopal a dat un gol fenomenal în Ștefan cel Mare pe când era la Galatasaray. O bombă de la 35 de metri direct în vincul. Bine că a prins Dani Coman, plecase pe urmărire Dirk Kuyt. Degajare, respinge Egemen. Face pressing foarte bine, Sâmărtean recuperează. Antal! 1-0, exact ce vă spuneam, trebuie să profităm de greșelile turcilor. Antal deschide scorul la Istanbul. Ce execuție pentru Liviu Antal, șut lângă bară, învins Volcan Demirel, starea de piatră. Șefii celor de la Fenerbahce, după a doua repriză în care Fener a condus ostilitățile și a creat ocazia, a pus probleme, vine acest gol fantastic al lui Liviu Antal. Vedem greșeala turcilor și șutul fantastic al lui Liviu Antal. Sâmărtean nu a făcut aproape nimic în această repriză secundă, însă a făcut pressingul care a permis lui Antal să intercepteze această minge. Antal deschide scorul, un sfert de oră de rezistat în infernul de pe Șucru Saracioglu pentru moldoveni. O bâlbâială în care însă respingem, același ciprior Haralambos se opune, bâlbâială, biliard în care un șut, respingem. Faze de infart aici la Istanbul, în concentrare și gol! Până la urmă înscriu cei de la Fenerbahce. Păreau mai mulți la această fază, 1-1. Bekir, un fundaș greșește la golul Vasluiului, celălalt fundaș central al lui Fenerbahce marchează cu capul. 1-1 și bucurie reținută totuși la Istanbul. Fanii nemulțumiți de prestația echipei favorite. Vedem faza cu Alex, au fost două lovituri de la colțul terenului foarte periculoase. Singurel, Bekir, nemarcat, trimite în poarta lui Dani Coman. Imparabilă execuția lui Bekir. 1-1, până la urmă e bun și 1-1, însă să rămână 1-1. Două goluri foarte frumoase, Liviu Antal pentru Vaslui și Bekir pentru